Bună ziua! Sunt Zina Bucatelor și astăzi împreună vom face clătite după rețeta bunicii, iar din clătite vom face cușma lui Guguț. Știți că este o rețetă sigură și nu veți da greș cu ea niciodată. Așa că avem nevoie de 1 litru lapte, 300 de grame făină, 5 ouă pe care le-am separat, 100 de grame zahăr și 100 ml ulei și esență de vanilie. Așa, pentru început, într-un vas, vom turna făina, apoi zahărul, le vom amesteca puțin, vom adăuga un sfert din lapte, și albușurile. Omogenizăm totul foarte bine. Am pus acestea pentru început, pentru ca aluatul nostru să fie foarte bun și să nu formeze cocolaș. Amestecăm totul foarte, foarte bine până devine o masă omogenă. Iar treptat vom adăuga laptele și la sfârșit vom pune uleiul și ouăle, gălbenușurile de ou. Gălbenușurile de ou le vom pune la sfârșit pentru că clătitele noastre devin mai galbene. Nu știu de ce, capătă o culoare mai galbenă dacă punem gălbenușurile la sfârșit. Iată, așa am adăugat tot laptele. Acum uleiul. Și gălbenușurile. Așa. Iată așa, vedeți ce galbenă este compoziția noastră pentru clătite. Bunica mea mereu folosea această tehnică. Am încercat odată și le-am pus de la început și știți că nu avea așa culoare galbenă. Iată, acuș punem tigaia la încins, o ungem cu ulei și vom începe a coace clătitele. Am uns tigaia cu ulei și am pus la prăjit clătita. Înainte acasă, înainte de a coace clătitele, ungeam tigaia cu puțină slănină de porc, așa, era înghețată. Și prima și a doua oară ungeam tigaia, dar pe urmă celelalte mergeau așa fără să ungi tigaia. Clătitele le vom prăji pe amândouă părți. Pe prima parte undeva 2-3 minute și pe a doua parte 1 minut, 2. Iată așa, uitați-vă ce subțirele, galbene. Foile de clătite le prăjim la foc mediu. De fiecare dată amestecăm compoziția pentru a nu se lăsa făina la fund. Odată făceam clătite și eram cu o prietenă. Ea nu știe, avea idei de bucătărie, dar de clătite nu.
Eu am plecat 2 minute până la magazin, am lăsat-o în bucătărie și am spus că continuă tu să faci foile de clătite. Am plecat eu la magazin, iar eu am turnat compoziția de clătite în tigaie, fără puțin să le joace așa. Și vin acasă și am făcut vreo 3-4 clătite, erau groase și foarte micuțe. Și intru eu în casă și îmi spune: Zina, cum faci tu clătitele? Că mie nu ies ca la tine așa mari și subțiriele. Și am pus tot atâta ca tine. La care eu am intrat în casă și i-am spus că uite, trebuie așa să mai faci, să le joci puțin, să se întindă pe toată suprafața tigăi. Da, a fost foarte amuzant momentul ăsta. De fiecare dată când fac clătite ne amintesc de ea și de multe ori râdem împreună despre această întâmplare. Dați să vă arăt cum arată. Eu astăzi voi face 2 torturi de clătite. Unul pentru niște prieteni și altul pentru noi acasă. Iată așa, ele deja pe o parte sunt fapte. Încă un minut pe partea cealaltă și le punem aici. Clătitele noastre sunt gata. Au ieșit circa 30 de bucăți. S-au răcit. Iar acum vom face crema. Vom avea nevoie de 750 ml frișcă de 32% și 500 de grame de mascarpone. Mascarponele îl vom bate cu zahărul pudră, iar frișca o vom bate pur și simplu așa. Crema pentru cușma lui Guguță este gata. Peste frișca bătută am adăugat mascarponele bătut cu zahăr pudră. Am mixat totul bine. Este o cremă foarte pufoasă, după cum vedeți. Acum avem nevoie de o farfurie. Eu voi avea nevoie de 2 pentru că voi face 2 platouri de cușma lui Guguță. Și vom începe așa. O foaie de clătită. Așa. Pentru aceste 2 delicii voi folosi 800 de grame de vișini. Iată așa. Acum vom rula. Așa le vom rula pe toate 30 de bucăți. Iar apoi vom forma cușma lui Guguță. Am pus pe un farfurie un strat de cremă. Acum vom pune clătitele pe care le-am rulat. Vom pune 5 clătite. Vom acoperi cu cremă. Apoi 4 clătite, 3 clătite, 2 clătite și apoi una. Apoi vom acoperi în întregime cu cremă tortul. Cușma lui Guguță este acoperită totalmente cu frișcă. Acum vom rade niște ciocolată și o vom da la frigider peste noapte. Iar mâine o puteți savura cu plăcere.